Bună seara, dragi prieteni! Iată-ne la o nouă emisiune privind ordinea internațională multipolară care este pe cale să se instituie. Poate că nu mulți dintre dumneavoastră realizați pe deplin că aceasta este o revoluție la nivel mondial care se petrece. Este un proces absolut fundamental și tocmai de aceea am alocat până acum 4 emisiuni pe această temă. Și iată-ne în seara aceasta la a 5-a. Spre deosebire de celelalte 4 ediții, de data aceasta, în afară de 2 vorbitori la conferința despre multipolaritate care a avut loc în data de 29 aprilie, avem și un invitat care deocamdată nu a participat la o astfel de conferință, din România chiar, și o să îl prezint alături de ceilalți invitați. Mai întâi o să prezint invitații din străinătate. Îl avem așadar pe domnul Erden Chulun Lufsan, sau mai pe scurt Erden Lufsan. Bună seara, hello Mr. Lufsan. I hope Hello. you can hear us. Yes, Yes, I very well. hear you quite well. Thank you for having me. It's an honor for us. I will tell few things about each of you after I present all the invitates. De asemenea, îl avem și pe domnul Alexander Markovits din Austria. Hello, Mr. Markovits. Hello, Can you hear Mr. us? Atudorai, and have a nice evening. Thank Perfect. you very much for the invitation. We are glad to have you in the show. Și de asemenea, îl avem și pe domnul Florin Platon, român jet be jet de-al nostru. Hello, everybody. Te salut, Florin. Ne pare bine că ești alături de noi. Deci, acum o să spun câteva cuvinte despre fiecare dintre invitații mei, după care vom intra în discuțiile propriu-zise. Așadar, domnul Erden Chulun Lufsan a fost ministru de externe al Mongoliei în perioada 2000-2004 și de asemenea a fost reprezentant al Mongoliei în cadrul Națiunilor Unite, Organizația Națiunilor Unite. El a fondat în anul 2005 Human Security Research Center, deci un studiu de cercetare privind securitatea umană, a oamenilor, să zicem, dar care a fost profilat pe human trafficking, Mr. Lufsan, pe traficul de ființe umane, și din 2008 a devenit reprezentantul Mongoliei la UNESCO cu rangul de ambasador. Este notabil că tatăl lui, domnul Sonomin Lufsan, a fost șef de stat al Mongoliei în perioada 1972-1974. We will go in a few details, Mr. Lufsan. It is very interesting that your father had this function, public function of head of state of Mongolia, isn't it? Well, not exactly head, but the first vice president. But Vice president, okay. But in fact, at that time, there was no president. So he was You acting. will explain us in few moments. Yes, thank you. Deci, domnul Lufsan îi spune că tatălui a fost formal vicepreședinte, dar într-o perioadă când nu exista președinte, ceea ce informal înseamnă că era totuși șef de stat. Bun. Acum, domnul Alexander Markovits, după cum spuneam, este din Austria, mai exact din Viena, capitala Austriei. El este istoric, este secretar general și director de presă al unui institut numit Suvorov Institute. Este un institut care promovează prietenia dintre Europa și Eurasia. So, Mr. Markovits, I said that you are the president of the Suvorov Institute, which promotes the friendship between Europe and Eurasia. Very interesting. And also you are editor in the German Voice magazine and chief editor in Agora Europe, another magazine.
Deci, pentru dumneavoastră, dragii noștri telespectatori, am spus că domnul Alexander Markovic este editor la revista germană German Voice, Vocea Germaniei, și șef, cum se numește, editor șef de redacție, cum s-ar spune, la Agora Europe, deci o altă revistă de mare prestigiu european. Acum o să spun câteva cuvinte despre domnul Florin Platon. Dumnealui este un profesionist în comunicare politică, activist politic, a fondat organizația DM25, a scris la mai multe ziare, site-uri, printre care Baricada. Dumnealui este un susținător foarte constant, consecvent al ideilor de dreptate și echitate socială. Aș face observație pentru ascultători. DM25 România. DM25. DM25 organizația de afară a fost înființată de Yanis Varoufakis și alții. Noam Chomsky. Foarte interesant. O să vă rog I will ask each of you to go with details. So now we will start with a short presentation in more details about each of you, because your activity is very important. I mean, for the Romanian public to understand the position where from you talk. Deci spuneam, dragii noștri telespectatori, că o să i-am rugat pe invitații noștri să ne mai spună câteva cuvinte despre dumnealor, pentru că așa o să înțelegeți mai bine de pe ce poziție vorbesc. So, Mr. Erden, you were former foreign minister of Mongolia. Please tell us which is your experience in this field, and how do you feel the Mongolian position as state in present? Please let me translate for Romanian public. Deci l-am rugat pe domnul Erden Ciulan să ne spună cum vede poziția Mongoliei de pe poziția privilegiată, din statutul privilegiat pe care dumnealui l-a avut ca ministru de externe și reprezentant la ONU al țării sale. And representative of Mongolia at UN. Please, Mr. Erden. Thank you very much. Well, you've already made quite a concrete statement about myself. Well, I'm a retired diplomat now. I retired many years ago, and but since I was in the foreign ministry for more than 30 years myself, one cannot but try to follow the international situation from mostly, of course, from newspapers, from other medias, and the televisions. Yes, thank you. I will translate. Deci, dumnealui ne spune că a fost diplomat o perioadă lungă de timp, dar de 30 de ani, de când nu mai este, urmărește în continuare cu mare atenție situația internațională. Please continue, Mr. 90% of my career dealt with the United Nations. The first time I came to the UN was in 1970, and onwards I probably participated in almost 30 sessions of the United Nations General Assembly. And during that, and also when I was ambassador at the United Nations, that was in 1990. Yes. I served as chairman of a number of important committees. My main concern is security and disarmament matters.
So I was chairman of the first committee of the United Nations General Assembly, which deals with security and disarmament matters in 1995. That was the 50th Golden Jubilee session of the United Nations. I also was chairman of the Disarmament Commission. Also, it's vice chairman, chairman of a couple of working groups. What else? I was chairman of the, Mongolia is a landlocked country, and I was also chair of the landlocked countries group at the United Nations for a couple of years. Yes, I will translate, thank you. Deci domnul Erden ne spune că 90% din cariera sa a fost desfășurată de diplomat, a fost desfășurată la ONU, începând cu anii 1970. A participat la aproximativ 30 de sesiuni ale Adunării Generale ONU, a devenit ambasador al Mongoliei la ONU începând cu anii 1990, deci după 20 de ani de activitate. Și în această perioadă a fost președinte al mai multor comitete importante, între care cel de dezarmare, de securitate, începând cu anul 1995, a participat la jubileul de 50 de ani al ONU privind aceste chestiuni de dezarmare, securitate, ca președinte al comisiei respective, care a fost președintele primului comitet de acest gen al ONU. De asemenea, a fost președinte al grupului de țări continentale, Landmark, Mongolia fiind așadar o țară central-continentală. Aici, sigur că e o chestiune legată de geopolitică. Nu o să intru acum în mai multe detalii. So it is very interesting, Mr. Erden. I will go now to Mr. Alexander Markovits to ask him to tell a few basic things about his activity. Deci, dragilor, spuneam că îl rog pe domnul Alexander Markovits să ne spună la rândul lui câteva cuvinte despre activitatea sa. Please, Mr. Markovits. Yeah. As you've already mentioned in the beginning, We can't hear you. You can't hear me. Okay. Now, yes. Can you hear me? Okay, great. So as you've already mentioned in the beginning, the Suvorov Institute is an Austrian-Russian friendship society, which originated in 2014 at the start of the Maidan Putsch in Ukraine and the Western aggression against Russia and Russians in Ukraine. So from the very beginning, it was our aim to counter Western propaganda on events in Ukraine, but also everywhere else in the world, and especially to follow in the footsteps of Sigmund von Herberstein, who was the founder of the modern Russian studies in Austria already back in the 16th century, and who from the very beginning tried to portray Russia as a civilization at the same height with Europe and the West. So we want to create a détente between the West and Russia, and first and foremost create a better understanding for Eurasian relations and values, and also to highlight this crisis, this spiritual crisis, which is currently going on in the West, and which shows a destruction or severe destruction of Western tradition by postmodernity. And we from Suvorov Institute think that the traditions of the East, especially Orthodox Christianity, but also the different civilizations of Eurasia, like, for example, of course, Russian Eurasian civilization, but also Chinese civilization, Iranian civilization,
can actually act as a role model for the spiritual and geopolitical rebirth of Europe, because we think that the first and foremost problem of Europe is not only spiritual destruction of Europe by postmodernity, but of course also the American occupation of Europe in geopolitical terms. And yeah, therefore we are striving for a popular education on matters which are not discussed in Austrian mainstream media. One hand, Christian politics and meta politics, so that Austrians are actually able and Germans are actually able to better understand Russia and the East, but also to take their destiny again in their own hands and fight for their own sovereignty and their spiritual rebirth. Well, I cannot hear anybody. Okay, can you hear us now? Yes, I forgot to unmute my microphone because I want to avoid the microphony. So I will say again, I'm sorry for this situation. Deci spuneam că domnul Alexander Markovits, în calitate de director al Institutului Suvorov din Viena, urmărește o mai bună relaționare între Austria și Rusia sau, pe o scară mai largă, între Europa și Rusia. Și acest institut a fost fondat în anul 2014, odată cu lovitura de stat executată de Occidentul colectiv în Ucraina. Și, de asemenea, institutul urmărește de atunci să contracareze propaganda vestică asupra situației din Europa privind Rusia, Ucraina. Urmează ideile unui erudit. I did not understand very well. You said, Mr. Markovits, that you follow the ideas of a great personality, but I did not understand his name. Yeah, so Sigmund von Herberstein is his name. I can write his name in the chat. So. Yes, in the chat, please. Yeah, and he was the founder of modern Russia studies in back then the Holy Roman Empire in the 16th century. Yeah. Ok. Deci domnul Sigmund von Herberstein este cel care a ajutat în secolul XVI la îmbunătățirea relațiilor dintre Rusia și Austria și Imperiul Roman, pardon, deși dumnealui Sigmund von Herberstein era austriac, și a avut o mare contribuție pe care institutul pe care îl conduce domnul Markovits urmărește să o continue această activitate și această activitate urmărește o mai bună înțelegere a relațiilor dintre Eurasia și Europa, să explice mai bine crizele pe care Occidentul le induce în mod deliberat, mai ales după aceste idei care au venit odată cu postmodernismul. Sunt serioase, să zicem așa, afectări ale mentalității europene, cum ar fi ideologia liberalismului, imperialismul sau dictatura drepturilor omului și multe altele. De asemenea, ne spune domnul Markovits că
civilizațiile lumii trebuie să fie revigorate, nu doar ale Europei, dar și cea iraniană, chineză, America Latină. Și acest institut pe care îl conduce urmărește o renaștere geopolitică a Europei, urmărește să diminueze influența americană hegemonică asupra Europei, oferind o educație mai corectă pentru popor. Austriecii beneficiază, prin intermediul acestei activități a Institutului Suvorov, de o mai bună înțelegere a Rusiei. Este necesar ca popoarele să-și ia destinul în propriile mâini. Thank you. Domnul Florin Platon, dacă veți seziza că nu am tradus foarte bine sau mi-au scăpat anumite lucruri esențiale, vă rog să mă completați, că știu că vorbiți engleza excelent. Da, în chestiune fundamentale. Da. Dacă am înțeles bine, Sigmund von Herberstein a fondat studiile rusești în Austria. Bun. Ca o completare. Mulțumesc. Haideți să continuăm chiar cu dumneavoastră, domnul Florin Platon. Vă rog să ne mai spuneți ceva despre activitatea pe care o desfășurați, ca să vă înțeleagă mai bine auditorii. Da, eu am pregătire în comunicare și în asta am și profesat. Mai mult, cred, partea și de propagandă și campanii politice. Și cele două domenii interconectate cred că oferă o perspectivă aparte. De asta m-am și orientat mai mult înspre politică. Eu cred că Europa se află într-o criză în momentul ăsta. Se află într-o criză de foarte mult timp. DM25 asta și-a și dorit când a început. Asta a fost și Yanis Varoufakis, fusese ministrul economiei din Grecia. Și în momentul în care ei au avut un referendum și s-a încercat să nu se mai plătească datoria externă, o secundă. Datoria externă a Greciei. Datoria externă a Greciei către instituțiile finanțatoare. Un fel de cămătari. Globaliste. Da, știm. Cămătari care în momentul în care tu nu-ți plătești datoria, vin și îți iau un aeroport, îți iau o bucată din industrie și divers. Și atunci el a fost demis, datoria s-a plătit și el a început această mișcare împreună și cu alții, cu Noam Chomsky, care este mai celebru, inclusiv Julian Assange, care între timp știm cu toții a fost arestat, este în continuare arestat, chiar dacă conform legislației n-a încălcat. Practic este un cetățean european arestat atunci era Uniunea Europeană încă când a început persecuția lui. Marea Britanie era în Uniunea Europeană și persecuția lui a început la comanda Statelor Unite. Deci ca și cum Rusia astăzi și-ar urmări, nu știu, ziariștii în Europa și statele europene i-ar aresta la comanda lui Putin. Deci cam asta s-a întâmplat în Europa. Deci, nu avem presă liberă în Europa. Deci odată cu arestarea lui Julian Assange, noi de facto nu mai avem presă liberă în Europa. Este o realitate foarte tristă și speranța mea este că putem lua poziție față de aceste lucruri și să încercăm să mai salvăm ce mai putem din democrația europeană, care se erodează în fiecare zi, din ce în ce mai rău. Într-adevăr. Sunt niște concluzii oarecum tragice, dar o să discutăm ce se poate face. O sugestie, domnul Platon, dacă se poate să mai prindeți o lumină acolo. Mr. Erden, please tell us the current situation of Mongolia. How does it relate with China, with Russia, with the collective West? Is Mongolia a sovereign country? Now, please let me translate for Romanian public. L-am rugat pe domnul Erden să ne spună care este poziția actuală a Mongoliei în relație cu Rusia, cu China, cu Occidentul colectiv și, ca o întrebare așa mai cuprinzătoare, dacă Mongolia este un stat suveran, pentru că în ziua de azi
sunt puține state cu adevărat suverane. Please, Mr. Erden. Thank you. Well, Mongolia, of course, is a sovereign country. We became sovereign back in 1911, and since then, lots of changes have taken place. The majority of the main changes started to occur since 1921. There were actually two revolutions. One is 1911, and the other one in 1921. Which made a radical change in the life of the Mongolian people. We became a sovereign country. The first country with which we established diplomatic relations was former Soviet Union. And then our southern neighbor, China, after the 1949 revolution in China, we established diplomatic relations with the new China in 1949. Yes, I will translate, thank you. Deci domnul Erden ne spune că, da, Mongolia este o țară suverană și are acest statut de suveranitate începând cu anul 1911, când a avut loc o revoluție. De atunci au avut loc multe transformări, între care o a doua revoluție, chiar mai importantă decât prima, după 10 ani, în 1921, care a reprezentat o transformare radicală a Mongoliei. De atunci au fost stabilite relații diplomatice mai întâi cu Uniunea Sovietică pe vremea respectivă, apoi cu vecinii din Sud, respectiv China, și după 1949 cu Noua China. A fost și acolo o revoluție. Yes, very interesting. But tell me, Mongolia is a communist country now? No, we were a communist country from 1921 until 1990. In 1990, we had a democratic change in our country. We may say it was a bloodless democratic revolution when the Mongolian People's Revolutionary Party, which was the only party at that time, the heads, the secretary. We cannot hear you anymore. Can you hear me now? Yes, now we can hear you. I see, very good. Would you like to translate? Yes. Deci, l-am întrebat pe domnul Erden dacă Mongolia este o țară comunistă, având în vedere că ne-a spus că a avut relații cu RSS, cu China comunistă, și ne-a spus că a fost o țară comunistă în perioada 1921-1990, dar din 1990 a avut loc o transformare democratică, o revoluție înfăptuită de Partidul Poporului, singurul partid de la acea vreme. So we understand that your father was head of this party, the people of Mongolian party. No? My father was a member of the Politburo. Uh-huh. Politburo meaning? Well, the main organ of the Mongolian People's Revolutionary Party. Yes. Which actually made the most important decisions for the country. Okay, so it was different of this people of Mongolia party. It was a different organ. The Mongolian People's Revolutionary Party was the only party at that time. Yes. There were no other parties as such.
But your father was member of Politburo, Yes. The Este general which is the secretary general of the party was Mr. Tsedenbal. He was at okay. that time prime minister, general secretary of the party. And at that time, as you know, Romania was also a communist country at one point in time. Socialist, So, yes. yeah, well, we were a socialist country. People are saying we were a communist country, but in fact, we were a socialist country. Yes, interesting. Deci, tatăl domnului Erden a fost membru al unui instrument revoluționar al Partidului Poporului din Mongolia, acela fiind singurul partid, așa cum am spus și mai devreme, existent la acea vreme. Și ne-a spus și cine a fost secretarul general, un nume pe care nu l-am reținut. Yes, Florine, So- dacă vrei să mă completezi, să-mi spui. If you have specific questions, Yes. you can ask me. Otherwise, I can talk indefinitely about this. But what I want to say is that Mongolia, at this point in time, we are on the path of democracy since 1990, and it has been going on now for more than 20 years. And Mongolia has a very close and friendly relations with both of its neighbors. As you know, Mongolia is situated between the Russian Federation and the People's Republic of China. We are a landlocked country. Yes, I will translate. Yes. Domnul Erden ne spune că țara dumnealui se află într-un proces continuu de îmbunătățire a democrației și pe acest fundal are relații foarte bune cu ambii săi vecini, la nord cu Rusia, la sud cu China. Și ne-a spus încă o dată că este o țară continentală. Landlock înseamnă că nu are ieșire la mare și din punct de vedere geopolitic asta este foarte important. Mongolia, at one point in time, of course, right after the Second World War, we aspired to become a member of the United Nations. But unfortunately, because of the reluctance on the part of several Western countries, we were unable to become a full-fledged member of the United Nations until 1961. It took us almost 16 years to get into the United Nations. Yes. Deci, după al doilea război mondial, Mongolia nu a putut deveni de la început o țară membră a ONU. Le-au trebuit 16 ani până în 1961, pentru că puterile occidentale s-au opus. Yes, of course, it's difficult to integrate a whole discussion about Mongolia, but I wanted to know especially the current situation of Mongolia, which is its relations with the collective West, with the globalists, with Russia and China, in a very short manner, if Good. it's possible. We have very good relations with both of our neighbors. Great. Because, geopolitical situation demands that we have to have very good relations with our neighbors if we want to develop along the path we have chosen. So both of our neighbors, as you know, are very important countries. They are both permanent members of the Security Council of the United Nations. They are the biggest countries in the world. Their impact on international relations is extremely big. So
because of our geostrategic situation, we have to make sure that we find the right way of dealing with our two neighbors. And at this point in time, we have very good friendly relations with both of them. Our northern neighbor, the Russian Federation, and the People's Republic of China. As far as the Western countries are concerned, yes, we do have very good and extensive relations with many countries around the world, including the United States of America, European Union countries, and you probably know that in the last couple of years, many important dignitaries visited Mongolia. I will just name a couple of them. Recently, we had French President Macron, who came to Mongolia for a visit. We also had the president of Poland, who came to Mongolia with an official visit. We have regular visits of high-level dignitaries from the Russian Federation and the People's Republic of China. So our relations are really extended to all the countries around the world. Since Mongolia is a very small country, we cannot have too many embassies around the world. We have our embassies in most of the important countries, both in the European continent, in Asia, and in America. We have more than 35 or 36 countries where we have permanent embassies. Okay, thank you. I will translate. Deci, domnul Erden Lufsan ne spune că la întrebarea pe care i-am adresat-o mai specific, care este relația Mongoliei cu țările din jurul Mongoliei și cu Occidentul, dumnealui ne spune că pentru Mongolia e foarte important să aibă relații bune, în special cu cele două state cu care se învecinează, respectiv Rusia și China. Aceste state fiind cele mai mari din lume, ca Rusia ca întindere, China ca și populație, sunt Rusia și China membre în Consiliul de Securitate al ONU, ceea ce e mare lucru, au un foarte mare impact în ONU și, de asemenea, Mongolia are relații bune și cu Occidentul și ne spune că printre aceste state cu care Mongolia are relații diplomatice la nivel înalt sunt Statele Unite, Uniunea Europeană, mulți demnitari importanți au vizitat chiar în ultima perioadă Mongolia și ne-a dat ca exemplu pe președintele Franței Emmanuel Macron, președintele Poloniei și, bineînțeles, înalți demnitari din Rusia, din China. Întrucât Mongolia spune... Sorry? Yeah, no, it's okay. Yeah, please continue. Întrucât Mongolia este o țară relativ mică, Mongolia nu are multe ambasade, doar vreo 35-36 de reprezentanțe permanente. Yes, thank you. It's a very eloquent answer. And just a couple of words, if I may. Yes, we understood. Well, we are along the road to democracy. We have been on this road for more than 20 years now. Of course, as every other Eastern European country, which is also going along the road to democracy in the last a little more than 2 decades, we have accomplished quite a lot. We are learning how to live in a democratic society, but also we are facing quite a lot of challenges. And this is a learning experience, and I do hope that we will be able to come to stand our own 2 feet economically, socially, and politically
in the foreseeable future. But it takes time. It's a learning and important process. Yes, perfect. Domnul Erden ne spune că pe acest parcurs al democratizării, Mongolia a învățat foarte mult în ultimii 30 de ani și urmărește să spună, la figurat, ne spune domnul Erden, Mongolia urmărește să stea pe propriile picioare, deci să fie o țară autonomă din toate punctele de vedere, politic, economic, din civilizațional, deci din toate punctele de vedere. Mr. Markovits, I'm going to ask you the same thing, but related to Austria. For Europe, the situation is very complicated because it seems that Europe is a victim of this war between the globalists and Russia, which is developed on Ukraine soil. And Europe is collateral damage. Which is the position of official in Austria, and what does it thinks the population? Because many times there is a huge difference between the government and the population. Please let me translate for Romanian public. L-am întrebat același lucru pe care l-am întrebat și pe domnul Erden și pe domnul Markovits. Mai exact, l-am rugat să ne spună care este poziția Austriei din punct de vedere oficial și din punct de vedere al poporului. Pentru că Europa este afectată de acest război între Occidentul colectiv și Rusia, care se desfășoară pe teritoriul Ucrainei. Please, Mr. Markovits. So, I guess basically when we analyze the political situation in Europe, when it comes to the anti-Russian sanctions and the war of especially the United States, but also many European countries against Russia, then it is as follows. We have, on the one hand, a globalist elite, which controls most European countries and most EU countries, who wants to wage war against Russia, who is in favor of the sanctions, and even some of these governments want not only a concealed war against Russia, but open warfare. Like, for example, many representatives of the Polish establishment. But of course, there's also a second party, because what we are basically witnessing in Europe, I guess, since at least 2008, with the beginning of the financial crisis on the continent, is a civil war between these globalist elites and the peoples of Europe, who are mostly against these globalist policies, this destruction of identity, policies of wars, imperialist wars around the world, but also mass migration to Europe. So especially in Austria, most people are against the anti-Russian sanctions, and at least 1/3 of the population also doesn't buy this imperialist narrative about Russian war of aggression against innocent Ukraine and everything. And for example, when the anti-COVID was at its height in Austria, also a lot of Russian flags and even flags of the People's Republic of Donetsk could be seen at these manifestations against the government policies. So of course you have a huge divide between the people and the elites, whereas the elites want to continue this policy of aggression, and the people on the other hand want to end this policy. But unfortunately, the problem of the so-called Austrian opposition, or at least most parties of the opposition in Austria, is that they are either also supporting these policies of the government, even if they pose as the opposition, or as FPÖ is doing, which is mostly coined as a populist party,
what they are doing is that they are partially giving in to the imperialist narrative and say, okay, it's a Russian war of aggression, but nevertheless we have to make peace in Europe and find some kind of compromise. But of course, they are not adopting a pro-Russian position, and they are also not adopting a position of fundamentalist opposition against the government. So they only want to correct the course of events, but they don't want a totally different policy. And yeah, of course, therefore, you have this situation where a small elite, which owns the media and which has huge financial resources, is actually able to suppress the political will of the vast majority of the population. And if you are really honestly analyzing the Austrian political system, of course, it's not a democracy, but it's an oligarchy with some kind of democratic simulation, where you have, like, for example, in the GDR, you have maybe not only the government parties, but you also have some opposition parties, but these opposition parties are more or less influenced or controlled by the government. And therefore, you have the problem that the globalists at now are reigning free in Austria. But as inflation rises, as social problems start to rise in Austria, there's at least this shimmer of hope, or this light at the end of the tunnel, which could mean that we will see some political changes in Austria in the future. But of course, at the moment, these policies, the sanctions, this warmongering against Russia will continue, because officially Austria is neutral, but nevertheless, we are officially neutral. Austria sent, for example, helmets for Ukrainian soldiers to Ukraine, and also devices for clearing mines in Ukraine, which is actually a violation of its policy of neutrality. And therefore, Austria is maybe not a NATO country and maybe not an open ally of the United States, but de facto, it takes over the positions of the political West. Thank you. I will translate now very shortly. Așadar, domnul Markovici ne spune că în Austria populația înțelege, cam o treime din populație înțelege foarte bine ce se petrece și nu acceptă, nu mușcă, a spus dumnealui, această narațiune a războiului Rusiei împotriva Ucrainei, ca Rusia țară agresoare, Ucraina o victimă a rușilor. Și în realitate, situația este că asistăm sau suntem târâți într-un război între elitele globaliste și întreaga populație a Europei. Acest conflict a început în special după anul 2008, de la acea criză financiară, când populația a început să fie mințită, manipulată cu tot felul de crize, de ideologii, așa zisele drepturi ale omului, crize de identitate, migrația, au fost aduși refugiați. Atunci când au avut loc mișcări ale populației de patrioți din Austria, au fost văzute inclusiv steaguri ale Rusiei, ale Donetskului, ceea ce arată foarte clar că populația înțelege adevăratele jocuri. Dar în acest moment, elitele globaliste care se răsfrâng și în Europa vor să continue sancțiunile împotriva Rusiei, războiul, pe când populația dorește să fie oprită această nebunie. Problema principală în Ucraina este că până și partidele de opoziție susțin o retorică foarte păguboasă, pentru că ele adoptă o narațiune populistă, deci opoziția, așa zisă opoziție, și spun că Rusia este o țară agresoare, că ar trebui să facem pace, deci să nu mai continuăm războiul, să facem un gen de compromis, dar ele
aceste partide de așa zisă opoziție nu reprezintă o opoziție reală. Ele nu doresc o modificare fundamentală a politicilor și pe ansamblu în Austria, ca în toată Europa, influența covârșitoare vine din partea mass media, care beneficiază de resurse financiare uriașe. Austria nu este o veritabilă democrație, este condusă de o oligarhie. Deci a crescut foarte mult inflația și spune domnul Marcoviț că speră austriecii să vadă luminița de la capătul tunelului, însă deocamdată acest parcurs continuă. Oficial, Austria este neutră, dar trimite ajutoare de război soldaților ucrainieni și NATO care activează în Austria, cum ar fi căști sau diferite dispozitive, ceea ce reprezintă o încălcare a tratatelor internaționale și, de facto, Austria este un aliat al Occidentului colectiv. Yes, it's very significant everything you told us. We will go into some details now. Acum mergem la domnul Florin Platon. Cum vedeți dumneavoastră, domnule Platon, poziția României? Ca să mergem pe aceeași linie, cum i-am întrebat pe domnul Erden, poziția Mongoliei, poziția Austriei. Cum vedeți România în acest conflict cu Ucraina, a Occidentului colectiv? Deci, am vrut să spun conflictul Rusiei cu Ucraina, de fapt al Occidentului colectiv cu Rusia. Da, și încep întâi ca să răspunde cu o completare la poziția domnului ambasador, domnului Erden. Da. Când spunea parcursul democratic, bănuiesc că se referă la democrația liberală. Este ceea ce experimentăm noi astăzi. Există mai multe forme de democrație și China are o formă de democrație. Mai există și democrația originală, democrația greacă, care oricum nu are nimic în comun cu democrația de astăzi. Deci ce experimentăm noi astăzi este democrație liberală. Este doar o formă de democrație. Stai puțin, ce experimentăm noi astăzi unde? În România? Sau să nu vorbim de Mongolia, că nu știm. Da, nu. În România și cam peste tot unde se folosește termenul democrație de către mainstream-ul occidental. O să-l întrebăm pe domnul Erden. Da, se spune democrație, este de fapt democrație liberală. Și ca să revenim la România și democrația ei liberală, eu aș spune că de fapt războiul, conflictul, sau cum s-ar spune el, al Uniunii Europene cu, nu știu, cine se luptă ei, cu Rusia, sau nu este de fapt împotriva, dușmanul lor nu este Rusia. Și dacă am încercat o perspectivă mai amplă să vedem și ce se întâmplă cu escaladarea, cu tensiunile față de China, cu pierderea puterii, hai să spunem, Occidentului colectiv, uite cum îți place să-i spui, în Asia, cred că dușmanul adevărat al Occidentului este propriul popor. Deci, în momentul ăsta, autoritatea liberală, să zic așa, deci, cum spunea domnul Soborov, el a spus că e o oligarhie. Eu aș spune că e plutocrație. Deci, tot oligarhie, dar e plutocrație. Adică este conducerea de către cei bogați. Și așa era și în Grecia antică, adică democrația așa a început. Și să fim, dacă ne uităm astăzi, să faci politică fără bani e cam imposibil, să spunem așa. Și această plutocrație în democrația liberală, atâta timp cât capitalismul a putut să crească, a putut să obțină consensul social, consensul cetățenilor pe cale pașnică. În momentul în care capitalismul intră în criză, pentru că capitalismul înseamnă de fapt creștere continuă. Creștere continuă, consum continuu de resurse și nu putem să facem asta pe o planetă cu resurse finite. Deci, este evident că la un moment dat nu o să mai avem ce să consumăm
și că oricât am visat noi că această stare de beatitudine liberală pe care o experimentăm noi astăzi o să continue la nesfârșit, ea se va termina la un moment dat, odată cu resursele noastre finite. Iar România, din păcate, am mai zis asta cu alte ocazii, se află la capătul inferior al lanțului trofic al liberalismului global. Noi suntem undeva de jos și era o glumă la un moment dat că România, fiind spunea atunci că suntem cu 100 de ani în urma Occidentului, când va veni sfârșitul lumii, noi vom mai avea 100 de ani. Eu spune că e exact invers. Noi să fim primii care o să experimentăm crizele neoliberalismului. Deci noi, fiind la baza acestui lanț trofic, o să fim primii care o să suferim. Și asta pățim acum. Noi suferim deja acest sfârșit de capitalism. Adică în momentul în care capitalismul nu poate să mai asigure consensul social, se transformă într-un autoritarism. Pentru că el nu mai are cum să convingă. Deci, în România, în momentul ăsta, de exemplu, sunt proteste, nu sunt bani să se dea la angajați, și nu ai. Deci se transformă practic statul acela ideal liberal, se transformă într-un stat autoritar. De altfel, și liderul guvernului în România este un militar. Și dacă nu mă înșel, ultima dată când am avut un militar la conducere era chiar Ion Antonescu și era înainte să începem să invadăm Rusia. Nu știu, poate am mai avut un militar între timp, dar ăla e ultimul pe care mi-l amintesc. Și ce se întâmplă în România acum, practic, este, asta a spus, e valabil și pentru tot Occidentul. Noi ne pregătim de o criză. E o criză în care plutocrația, deci autoritatea, statul, trebuie să mențină controlul asupra populației și fără să mai aibă consensul social din partea acestuia. Deci nu va mai putea oferi bunăstare, nu va mai putea oferi creștere și atunci trebuie să ofere altceva. Primul pas în acest control este, desigur, presa. Deci presa și apropo de free speech, de dreptul la opinie, dreptul la opinie înseamnă, în primul rând, să greșești. Deci dacă poți spune o opinie greșită, aia e parte din dreptul la opinie. Pentru că altfel, dacă vorbim numai adevăruri, ne întoarcem la Orwell cu Ministry of Truth. Deci facem un minister al adevărului și ne spun ei ce să gândim, ne spun ei ce opinii să avem și noi doar le repetăm. Lucrul ăsta deja se întâmplă. Deci Orwell, când scria 1984, cartea lui, toată lumea spunea că se referă la Uniunea Sovietică. El are chiar o prefață la un moment dat, o prefață care a fost cenzurată în Marea Britanie. Una din edițiile care au apărut în Marea Britanie avea această prefață scrisă chiar de el, care spunea că, de fapt, el se referea la ferma animalelor atunci, nu la 1984, dar se referea că parte din gândirea lui, din ferma animalelor, se referea, de fapt, la Marea Britanie și la Occident, nu la Rusia. Deci acest Ministry of Truth și în teoria comunicării înveți foarte mult din Orwell. Deci dacă, cum spun, jumate din toate teoriile de manipulare a opiniei publice și propagande le poți învăța foarte ușor din Orwell. La fel este acest double speaking. Adică în momentul în care tu vrei să vinzi ceva, îl îmbraci în cuvinte, nu știu, într-o conotație pozitivă, cum este democrație. Dar noi întotdeauna când ne auzim aceste cuvinte, trebuie să ne gândim dacă ele sunt atributul anexat termenului, este dat de cel care îl vinde sau de cel care îl cumpără. Dacă poporul îi zice democrație sau partidul respectiv, sau cine îl vinde îi spune că e democrație. Avem astăzi toate partidele sunt liberale, sunt partide democrate, nu știu, populare sau cum să mai fi chemând. Acestea sunt cuvinte goale, este double speaking, este fix ca un ambalaj cu ciocolată. Și asta este starea democrației în prezent. Mulțumesc. Mr. Erden, we had a conversation with Mr. Florin Platon about, in the beginning of our conversation, about the democracy in Mongolia. Is the democracy in Mongolia on a liberal orientation, or is a completely different democracy of the one that it speaks in Europe? Because in Europe it is not a real democracy. What do you think about this?
I will translate after for Romanian public. Well, Please. well, it's an interesting question. I'm not very well versed in different theories of democracy, but what we did at the very beginning of 1990s, we developed a new constitution, which is the most important basic document that stipulates where the country will be heading in the future. So this document was worked out by many Mongolian lawyers who have worked on this particular document for quite some time. It was discussed in the parliament for a long time. I was not here at that time because I was then our representative at the United Nations, but I read and heard a lot about how painstakingly every word in the new constitution was developed in the parliament, and then it was discussed. And the people certainly later on, when the draft constitution was developed, finalized, the people expressed their support for the main principles and directions that were stipulated in our constitution. It's a liberal, democratic constitution, and this constitution is, I think, is an important main document of our country, as probably in all the countries around the world. And a couple of amendments to the constitution were made. Actually, a few days ago, we decided to make a few amendments to the constitution in order to make it possible for very small parties to be represented in the parliament. And we adopted the principle of also proportionality in the election process, because we used only a majority vote, and many small parties were unable to be represented in the parliament. This is number one. Number two, we also decided that the number of parliamentarians will have to be increased from 76, which is now, to 126. Because 23 years ago, our population was less than 3 million, 2 point some. Now we have 3.4 million people. And in order to make sure that the representatives would be representing their own constituencies in a better way, the parliament decided that it would be a good idea to increase the number to 126. Yes. Deci, domnul Erden l-am întrebat dacă este corectă asumția domnului Florin Platon că
democrația din Mongolia este, ca și în Europa, o democrație de tip liberal. Și domnul Erden ne-a spus că nu cunoaște în detaliu teoriile despre democrație, ca să facă o comparație, dar, în opinia sa, este o democrație care chiar reprezintă voința poporului și, în acest sens, ne-a dat ca exemplu faptul că după anul 1990, când s-a început acest parcurs democratic al Mongoliei, a fost adoptat în primul rând un document fundamental, și anume Constituția Mongoliei, un document la care s-a muncit foarte mult, cu mulți avocați, specialiști. Dumnealui era la ONU în perioada aia, nu a participat în mod direct în Parlament. Și atunci când Constituția a fost gata, în prima formă ei a fost făcută publică, oamenii au fost foarte mulțumiți. De atunci au fost făcute câteva amendamente, câteva modificări, îmbunătățiri. Chiar acum câteva zile, ne spunea domnul Erden, au fost adoptate 2 modificări a Constituției. Prima, cea referitoare la proporționalitatea participării partidelor în procesul electoral, în sensul că până acum doar marile partide erau reprezentate, dar acum și micile partide vor putea să aibă locuri în Parlament. De asemenea, numărul de parlamentari a fost crescut de la câteva zeci la 170, la 126, pardon. So, Mr. Erden, the population of Mongolia, what is? Because I didn't understand very well. It's 3.3 million people, a very small population. 3.3 million people. Because you have a pretty big territory. I expected it's more population. Territory-wise, our territory is 1.5 million square kilometers. Da. Deci, populația Mongoliei este de 3,3 milioane de oameni, o populație relativ mică, este amplasată, să zic așa, trăiește pe o suprafață de 1,5 milioane kilometri pătrați. Da, deci asta este situația Mongoliei. Very interesting. I look forward to ask you about the present, but I will make another round of questions. Very good. Deci, Mr. Markovits, I listened very carefully your presentation at our conference about multipolarity in April 29, and I noticed that you said that the population of Europe started to awake because they saw some signs, very edificator, as the abuses in pandemic, so-called pandemic, and then this unnatural behavior of states against Russia in this conflict with Ukraine. Please tell us some more details, and what do you think about this awakening process? Is a strong possibility to gain more power, or the globalists will be able to control for some more period the narrative? I mean, they control the mind and the spirit of the population until now. I will make the translation for many public and then please answer. Deci, l-am întrebat pe domnul Markovits referitor la prezentarea pe care a susținut-o la conferința despre multipolaritate din data de 29 aprilie. Dumnealui a spus acolo că au apărut anumite semne de trezire din partea populației Europei, cum ar fi abuzurile din timpul pandemiei, acest comportament de aliniere a statelor Europei la politicile globaliste împotriva Rusiei pe fondul conflictului cu Ucraina, și l-am întrebat
Care este, în opinia lui, șansa ca populația Europei să se trezească în mod real? Please, Mr. Marcos. I guess that the so-called corona pandemic, or to put it more precisely, the beginning of the anti-corona measures enacted by most Western governments, have been the beginning of the so-called Great Reset, as it was announced by the World Economic Forum, and one of its big spokespersons, Klaus Schwab. But of course, these measures at first led to a stronger control of Western population by the globalist elites, on the one hand, but on the other hand, it was also a point of awakening for millions of Europeans, but also North Americans, who for the first time in their lives began to put into question not only these totally crazy measures, but also the so-called Western democratic system itself. There's a great book written by Russian philosopher Alexander Dugin called The Great Awakening versus the Great Reset, which basically is describing this process, which started with the anti-corona measures. And basically, I think that these measures are, and the protests which they caused, are more or less a big chance for the Europeans, because they make it possible for the European populations to wake up in this very hell we are at the moment living in, and to start some protests. And it was not only these corona policies which led to a big appeal in Austria and other countries, but of course also these sanctions against Russia, which again nourished the flames of protests already started by the events of the big financial crisis starting in 2008. So I think you not only have this process of the Great Reset and its eugenic and new Malthusian measures, which are also to this so-called climate policies and these so-called anti-climate change actions, which are also actually directed at reducing the population in Europe and the West, because as I guess Florin Platon has already mentioned, capitalism is in a big crisis, and therefore these elites try to manage the crisis, to lead it in a certain direction so that they can better control it, of course. But these measures have been so hard, and also these sanctions against Russia, that they put the very consensus on which the Western political system is existing, they put that consensus into question. And I think this is a very big opportunity for all opposition forces all around the West, because a crisis is always a crossroads in history. So you can either go one direction or another direction. We can either go in the direction of unipolarity and further political integration in a Western liberalist world state, or we can join forces with Russia, with Iran, with China, and fight for multipolarity. So therefore, I guess this is a great opportunity. And even if this process didn't lead to a breakup of the Western political system at the moment, it let some Europeans start to think about the very existence, the problems, and therefore I guess that this process bears some potential for radical change. And yeah, it depends on every one of us, every dissident inside the West, to influence this process so that we can really end this system of the Great Reset, of globalization, of this totalitarian liberalism,
which emerged at the end of Cold War. And therefore, I'm not pessimistic about the current events, but very optimistic, because, for example, also the Russian military operation in Ukraine has led to a weakening of this very West and also this globalist system. So I guess we have here a big chance, and it's on us, also on us Europeans in Western Europe, to influence the situation and change it for good and not for bad. Good. Așadar, reamintesc întrebarea pe care am adresat-o domnului Alexandru Markoviț. În ce măsură consideră că europenii sunt capabili în acest moment de o trezire reală sau se vor afla în continuare sub spectrul dominației globaliste? Și domnul Markoviț ne-a dat argumente foarte obiective, spunând că populația din Europa a putut să vadă în ultimii ani, pe de o parte, această criză COVID-19, care a fost adoptată sub forma unor programe emise de globaliști din Davos, Organizația Mondială a Sănătății, și toate guvernele au adoptat aceste măsuri, așa zise măsuri medicale, dar acestea s-au dovedit mai degrabă a fi mijloace de control a populației de către elite. Acesta reprezintă un semnal important de trezire pentru mulți oameni care au început să-și pună întrebări. Dacă aceste măsuri au fost atât de abuzive, cine le instrumentează și în ce scop? De asemenea, populația Europei a început să-și pună întrebări despre sistemul social, despre așa zisa democrație însăși a Europei. Domnul Markoviț ne-a vorbit și despre sintagma dată de Alexandru Dugin, un filozof important în Rusia, referitor la faptul că marea trezire deja a început. Un alt semnal de trezire important pentru populația Europei a reprezentat această măsură de a aplica sancțiuni drastice Rusiei, pentru că mulți oameni au înțeles că ceva nu e în regulă cu conflictul din Ucraina și că Ucraina nu este ea doar așa o simplă țară democratică atacată de Rusia, ci este un cap de pod al Occidentului colectiv împotriva Rusiei. Domnul Markoviț a remarcat că domnul Florin Platon a vorbit de crizele capitalismului și ne spune că acestea sunt instrumentate clar cu scopul de control al populației. În esență ne aflăm într-un punct de răscruce. Putem să o luăm în două direcții. Fie să se continue acest liberalism al democrației, așa zis democrație, a unipolarității condusă de SUA, fie să intrăm în relații cu Rusia, cu China, cu Iranul, cu alte state care constituie nuclee civilizaționale în ordinea multipolară. Au loc schimbări radicale în prezent și populația are acum șansa, în special în Europa, să încheie cu acest liberalism totalitarist care a început după anul 1990, cu marea resetare promovată de Davos. Și domnul Markoviț ne spune că este optimist pentru că în momentul de față europenii chiar au o mare șansă să se elibereze de sub dominația globalistă. Thank you, Mr. Markoviț. Very, very important affirmations that you make. Domnul Florin Platon, dumneavoastră cum vedeți viitorul Europei în contextul actual? Sigur că putem să și extrapolăm puțin
referitor la acest conflict dintre unipolaritate, multipolaritate. Nu vă auzim, să știți. Scuze, am avut microfonul mut. Da, în regulă. Cazul Mongoliei este unul interesant pentru că dacă se duce în nord, unde este o democrație liberală, Rusia o să zică că e democrație. Dacă traversează în sud, în China, China o să zică că e democrație. Și cu toate astea, amândouă sunt foarte diferite. Asta ar fi fost curiozitatea mea legată de democrație. Democrația liberală, iar China mi se pare că se definește o democrație centralizată. Apropo de război, spunea domnul Alexander, eu am folosit un citat din Orwell că the war is not meant to be won, it is meant to be continuous. Deci este o formă practic de războiul, este un pretext. La fel cum înainte a fost pandemia, înainte de pandemie am avut războiul antiterorist și pretextele pentru asta există ca să poată să controleze mai bine masa. Eu aș spune că ideea Eurasiei este o idee mai veche, a pornit de la golism, de la Charles de Gaulle, care vedea cum spunea el, Eurasia de la Barcelona la Vladivostok, parcă era expresia. A fost un proiect european, un proiect incipient înainte să avem Uniunea Europeană și forma de astăzi a Europei. Deci a fost o șansă ratată pentru noi. Și toată cariera sa politică, Charles de Gaulle s-a împotrivit și NATO și s-a împotrivit acestei viziuni de ruperea Europei în două, partea vestică și blocul estic, și practic să ai o jumătate de Europa care este în fapt o colonie americană, pentru că noi am fost. Nu e o chestiune de alegere, nu e o chestiune de preferințe politice, noi practic am fost, adică Occidentul a fost subordonat Statelor Unite prin faptul că ei au eliberat și prin planul Marshall s-a continuat refacerea Europei pe bani americani. Și asta nu a fost așa, un cadou, poftim, luați de aici banii, și s-au creat și niște obligații în felul ăsta. Și obligațiile astea se văd astăzi, se văd bazele NATO din Germania, se văd bazele militare, sistemul financiar, se vede peste tot. Dar a fost o șansă ratată pentru Europa. Și astăzi, practic, experimentăm acest proiect ratat al Europei într-o viziune modificată în care proiectul eurasiatic se reface fără Europa, deci se reface cu Rusia, cu China și în partea cealaltă. Iar Europa rămâne, cum este și numele ei, cum îi spunem noi, Occident. Da? Pentru cine mai știe latină, vine de la occis, care înseamnă coadă. Deci Europa rămâne o periferie, o coadă la acest proiect al viitorului. E regretabil, pentru că nu putem să reactualizăm un proiect european într-o viziune viitoare. Deci, cred că aș putea spune mai bine că avem prea mult trecut ca să ne putem imagina un alt viitor. Și cam asta e viziunea mea. Războiul acesta va continua și se va acutiza. Dacă nu, ăsta va fi altul, pentru că întotdeauna va trebui să existe un pretext. Dacă nu va fi război, va fi o altă formă de criză, fie că se va chema criza refugiaților, fie, o criză climatică, fie că este un pretext bun de control al populației, prin care plutocrația să se mențină la putere. Și din păcate viitorul lumii se va construi și îl vom vedea în altă parte. Noi în România am avut nefericirea asta, să ne uităm peste gard. În perioada comunistă ne uitam în Occident ce se întâmplă, acolo era progresul, cum îl percepeam noi acolo.
Acum o să privim spre gard în partea cealaltă, bănuiesc. Să privim în China, deja putem să ne uităm în China, nu e... Deci diferența tehnologică este enormă între ce înseamnă România occidentală și China comunistă, în ghilimele, și nedemocrată. O să rămânem să ne uităm peste gard, dar în partea cealaltă. De data asta nu o să ne mai uităm. Se schimbă gardul. Da, am înțeles. Să vedem. Poate că totuși populația Europei se va trezi, așa cum spune și domnul Marcovici, și nu o să stăm așa numai pe după garduri. O să participăm. Să sperăm, să vedem. Mr. Erdem, I have two questions for you. First, please tell us which is your opinion about the conflict in Ukraine, who is fighting with who and for what? And the second question, what do you think about this organization, BRICS? It seems that more and more states want to join. And does this trend of participation in BRICS is able to modify the international order in direction of multipolarity? Thank you. Well, first of all, I want to say that I made a mistake when I said we Mongolians are on the road to democracy for 23 years. No, it's 33 years. Yes, we noticed. Yes. Yeah, we just wanted to make sure. No problem. Well, as far as Ukraine situation is concerned, of course, in Ukraine, I must confess that the war is not between Ukraine and Russia. The war is going on between Russia and mainly with the West, with NATO. Because if you see the entire situation, it didn't. We are facing this situation not from the start of the special military operation that was started by the Russian Federation. It started well before. It started actually in 2014 when Maidan has happened, and when the legitimate government and president was taken away from his post, and he had to leave the country, and a lot of financial a lot of monies were put into Ukraine at that time, billions of dollars, in order to change the political face of Ukraine. When you remember after it was a coup d'etat at that time in 2014, and when the government has changed, it started a highly dangerous game against the Russian Federation. The situation in Ukraine has become almost intolerable, especially for the Russian population, who constitute, if I am not mistaken, a third of the entire population of that country, if not more. And the discriminatory practices of the Ukrainian government against Russians has made it so difficult that in the end, what you saw was the appearance of two or even two sovereign states in Donbass. Yeah. So they
and then actually at that time, the war amongst them started. And you probably remember that the two Lugansk and Donetsk republics, they asked for help from Russia. They even established diplomatic relations with the Russian Federation. And after the official request from the two new countries that appeared on the map of Ukraine, they asked for help from Russia, and Russians came in to help the two republics to defend the Russian population in the east of Ukraine. So you see, the situation, this entire situation was not brought by the Russian Federation. The entire situation was domestic. And as you remember, Russia wanted to peacefully resolve the situation when, as you remember, there were Minsk agreements elaborated and signed by 4 countries: Russia, Ukraine, France, and Germany. Those agreements were not implemented by the Ukrainian side, as you remember. Even President Zelensky, if I'm not mistaken, he openly declared at one point in time that the Poroshenko, that the Ukrainian government was not going to implement those agreements, although they put their signature on it. If those agreements were implemented, I do not think this entire situation would not have gone out of control. The situation would have been resolved peacefully. But then after 14 until 2022, you remember what the situation was. Poroshenko and Ukrainian Zelensky's government, they started war against their own citizens on the other side of the front lines against Lugansk and Donetsk. And you probably remember that more than 13 or 14,000 Russian people were killed during that military offensive against Donetsk and Lugansk. So you see, the situation was not actually, this situation was not brought about by the Russian Federation. It was actually the deeds of the government of Ukraine. So that was the main reason why the Russian military forces went into Ukraine in order to defend the Russian Federation there. So I think that this war is not between Ukraine and Russia, but rather between Russia and NATO. You know probably that without the huge financial and military help on the part of NATO, Zelensky's government would never be able to sustain themselves at this point. So even American military experts, also quite a number of intellectuals in the United States, they are
they are blaming the United States and NATO for what is actually transpiring in Ukraine. So this is the question number one, answer to the question number one. Would you like to translate? Yes. Yes, please. I want to translate first. Așadar, l-am întrebat pe domnul Lusan, care a fost, reamintesc, ministrul de externe al Mongoliei și reprezentantul Mongoliei la ONU. L-am întrebat care este opinia dumnealui despre conflictul din Ucraina. Cine cu cine se luptă acolo și în ce scop? Și iată ce ne-a răspuns. Ne-a spus că acest conflict din Ucraina nu este în realitate între Rusia și Ucraina, ci între Rusia și Occident, sau mai exact între Rusia și NATO. Și că acest conflict nu a început în februarie 2022, așa cum se susține în narațiunea în spațiul euroatlantic, ci mai degrabă în anul 2014, când a avut loc o lovitură de stat susținută de Occidentul colectiv în Ucraina. Atunci guvernul legitim al Ucrainei, care era pro-rus, a fost forțat să părăsească țara și a fost înlocuit de un guvern marionetă susținut de Occident. De atunci Occidentul a investit, să zicem așa, a plusat foarte multe miliarde de dolari în Ucraina pentru a-i modifica total orientarea. A fost un joc periculos pe care Occidentul l-a început atunci, în 2014, care a devenit intolerabil pentru Rusia. Și ne reamintește domnul Erden că, din cunoștințele lui, aproximativ o treime din populația Ucrainei era de etnie rusă, propriu-zis, vorbitoare de limbă rusă, și au fost aplicate de către noul guvern al Kievului, al Ucrainei, politici foarte discriminatorii față de populația vorbitoare de limbă rusă, până la punctul în care au apărut două state care și-au solicitat autonomia și ulterior independența. În Donbass este vorba despre republicile Lugansk și Donetsk. Dar guvernul ucrainean a pornit un război împotriva lor, acuzându-le de politici teroriste. Populația de etnie rusă din Ucraina a primit ajutor din partea Rusiei. În final, aceștia și-au obținut independența recunoscută de Federația Rusă și rușii au intrat în Ucraina cu operațiunea militară specială ca să ajute populația vorbitoare de limbă rusă la solicitarea acesteia. Și subliniază domnul Erden că întreaga situație a pornit ca urmare a politicilor aplicate de Kiev, deci nu Rusia a pornit acest conflict. Rusia a urmărit o soluționare pașnică, mai ales asta se reflectă în acordurile de la Minsk, care au fost propuse în anul 2014-2015 și care au fost semnate de republicile Lugansk, Donetsk și Ucraina pe de o parte, dar susținute de formatul Normandia, Rusia, Germania și Franța. Și acestea nu au fost implementate. Chiar și președintele Ucrainei din acea vreme, Poroșenko, a recunoscut ulterior, mai exact prin 2022, că Ucraina nu a intenționat niciodată să respecte acele angajamente. De asemenea, și Merkel și președintele Franței au spus același lucru, că doar au urmărit să acorde timp Ucrainei, de-aia au semnat. Situația nu ar fi evoluat așa dacă acordurile la Minsk ar fi fost respectate. Minsk agreements were signed under the umbrella of UN. This is important. You know I don't very well. quite remember, but I do remember that in Minsk,
four leaders of four countries signed those agreements, and Yes, if you sign the agreements, you have to make sure that these agreements are implemented. Otherwise, yes. why do we sign agreements? Because I have to say here right away that Please allow me to finish the translation, and then I want to involve everybody, including Mr. Markovits and Mr. Platon. Deci, domnul Erden a spus că după data de 24 februarie 2022, președintele actual al Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a început propriu-zis un război împotriva propriei populații a Ucrainei, pentru că cei din estul Ucrainei, să nu uităm, din Donbass sunt sau erau ucraineni. Iar Rusia deja a plătit un preț mare pentru că a dorit să apere această populație, pentru că peste 30.000, unii spun 50.000 de soldați ruși au fost uciși în acest conflict. Deci situația, ne repetă domnul Erden, că nu a fost provocată de Rusia, ci de guvernul Ucrainei susținut de Occident. Ne spune că fără ajutorul vestului, guvernul actual al Kievului nu ar fi reușit să aducă situația la acest punct de criză foarte accentuată. Chiar și experți militari americani și diferiți erudiți acuză Statele Unite și NATO pentru ceea ce se petrece în Ucraina, o criză care, iată că, escaladează. Și pe urmă, domnul Erden ne-a spus că odată ce aceste acorduri de la Minsk au fost semnate de președinții a 4 state, în opinia lui ar fi fost firesc ca ele să fie respectate, altfel ce rost mai au tratatele internaționale dacă nu sunt respectate. So I said, Mr. Erden, that indeed the international relations cannot be funded other than trust, as you very well said in your presentation in conference about multipolarity in April. Exactly. There was the second question. Would you like me to answer these questions, the second questions now or later? I prefer to answer later because I will ask the same question to the other invitees. I haven't finished answering this particular question. Can I add 2 more sentences? Yes, sure. Thank Absolutely, you. I'm very yes. sorry. Yeah. Well, first of all, I wanted to say that these are what I'm saying is my personal views, because some in my country would not support what I'm saying. This is number one. Secondly, I wanted to say, actually, I wanted to stress that the underlying reason for the prevailing situation in Ukraine lies in the fact that the fundamental principle of equal and comprehensive security has been compromised. And it was compromised by the West, by the NATO countries. So, although they signed in Istanbul and in Hungary at the very highest level, they signed agreements or declarations saying that they are in favor of the fundamental principle of equal security. But then equal security is no longer being taken seriously by the West, because all the actions that are being taken by NATO and by NATO countries is actually making the situation for Russia very dangerous. The security of Russia is being endangered.
So that is why that was a kind of a reaction on the part of Russia in this particular case. So this is what I wanted to say. Also here, Madame Merkel's statement, I was taken aback by her statement a couple of months ago, if I'm not mistaken, when she said that Ukraine, Germany, probably France, they did not even had any intention to implement those agreements. Can you imagine such a statement by the former Chancellor of Germany? That was really something that I, as a diplomat, as a former diplomat, as a retired diplomat, I was taken aback by that statement. The main reason, she said openly, was to strengthen military forces of Ukraine, to buy time for Ukraine to get as many military support from NATO as possible. You see, that was a kind of a relation on the part of a very high-level official from Germany. And if countries, representatives would approach international agreements in such a way, what do you think will happen in the world? Trust will disappear. We will never be able to come to any agreements and sign any agreements. The entire system is being put in a situation when countries will start will have lots of difficulty in believing in what they are trying to accomplish amongst themselves. So this is a huge problem of distrust. This is what is going to happen in the future if trust is trampled upon. This is what I wanted to say. Thank you. Yes, thank you too. Deci, domnul Erden a dorit să completeze răspunsul la prima mea întrebare referitor la situația în Ucraina și a spus în primul rând că vrea să precizeze că ceea ce ne spune reprezintă opiniile dumnealui personale, pentru că în Ucraina există și în Mongolia există și persoane care nu ar fi de acord cu ceea ce dumnealui susține, dar ca fost diplomat, eu consider că este foarte relevant ceea ce ne spune. De asemenea, ne-a mai spus că motivul pentru care s-a ajuns la această escaladare foarte periculoasă a situației din Ucraina și în contextul general cu Rusia, cu Occidentul, este că nu au fost respectate principiile fundamentale prevăzute în tratatele internaționale și se referă mai specific la acele tratate care prevedeau asigurarea unei securități comprehensive, egale, interactive între Rusia și NATO. Și aici dumnealui ne-a menționat două tratate, unul de la Istanbul în 1999 și unul din Ungaria. Și deși Occidentul a semnat aceste tratate, ulterior nu le-a mai respectat. Pentru că aceste tratate prevedeau că nicio parte să nu fie înarmată mai mult decât cealaltă, pentru că atunci cealaltă parte s-ar simți amenințată. Totuși NATO s-a extins și s-a înarmat și Rusia, în mod firesc și logic, s-a simțit amenințată. Deci politicile vestului au făcut ca situația de securitate a Rusiei să devină inacceptabilă, foarte gravă, și de aceea rușii au reacționat. De asemenea, domnul Erdem ne-a mai completat că
Angela Merkel, fosta cancelară a Germaniei, a declarat în decembrie, dar nu doar ea, ci și fostul președinte al Germaniei, ca și Poroșenko, faptul că au semnat acele acorduri de la Minsk fără să aibă nici cea mai vagă intenție să le respecte. Deci, ce mai putem spune în fața unei asemenea declarații venite de la un înalt oficial al unei mari puteri, Germania? Deci domnul Erden ne spune că a fost diplomat, a fost șocat să afle chiar din gura doamnei Merkel o astfel de mărturisire. Și se întreabă dumnealui retoric dacă situația diplomației internaționale a ajuns într-un asemenea stadiu, ce se va întâmpla cu statele, pentru că dispare încrederea între națiuni. Și atunci este o mare problemă, pentru că nu se mai poate construi nimic în viitor fără încredere. E o observație foarte importantă. So, Mr. Markovits, please tell us which is your opinion about this emergence of BRICS organization. More and more states want to join. Which is, in your opinion, the consequences of the growing of this organization? Does this situation will promote multipolarity? So I guess that the emergence of the BRICS alliance is just another sign of the global balance shifting from Western imposed unipolarity to multipolarity. And I think the very fact that the applications for the BRICS states skyrocketed after the beginning of the special military operation in Ukraine shows us that more and more countries realize that if they are staying in globalist Western institutions, it actually means that they are enslaved by the West, or better, or to put it better, that the West dictates his conditions on them. So they are not able to create a more just world, a world where all civilizations are respected and all cultures, but the Western unipolar institutions actually lead to a world which is created by the West after the rules made by the West, and therefore all the other civilizations are getting lectured in an endless way on how they should adopt Western democracy, how they should adopt so-called human rights, etc., which is only leading to the enslavement and to destruction of their native cultures. So therefore, I think that the institution of BRICS is just another example of an emerging multipolar institution, which gives actually a great chance to all the other free peoples and civilizations around the world to actually create their own destiny and follow their own rules, their own belief systems, and which is actually an alternative to being committed to Western dictates. Therefore, I think it's a very positive sign that the BRICS states have already not only catched up with the G7 states, but already left the G7 behind. So I think this is a clear signal for emerging multipolarity. Of course, how this multipolarity will end in long term, we can see, but it has actually the promise of creating a better world, of a more just world, of a world which is not only dictated by the West, but where different civilizations can bring in their own interests. And therefore, I'm very positive about the emergence of BRICS. And I personally hope that also some European states will join BRICS in the future and leave actually the unipolar globalist institutions of the West, so that also we Europeans can liberate ourselves from American dictates, from the dictates of Washington,
from the dictates of Brussels, and also do our part to create a more just order around the world. Thank you. Deci, domnul Marcoviț, la întrebarea mea referitoare la influența pe care o are BRICS, vedem că tot asupra relației internaționale, vedem că tot mai multe state ale lumii doresc să adere la BRICS. Domnul Marcoviț ne spune că acesta reprezintă un alt semn al modificării rapide a situației internaționale, deoarece se trece de la ordinea unipolară, care a fost după 1990, la un alt tip de ordine, și anume ordinea multipolară. Statele BRICS nu susțin sancțiunile împotriva Rusiei care sunt impuse de Occident. Vestul unipolar ține lecții de democrație și de drepturile omului, dar aceasta este o ipocrizie, pentru că în Europa, în Uniunea Europeană, nu există așa ceva în mod real, democrație și drepturile omului. Drepturile omului sunt călcate în picioare, știm asta foarte bine. De fapt, vestul este într-un proces de decădere civilizațională, care este înlocuit de dictatură, dar iată că emergența statelor BRICS pe calea suveranității constituie un exemplu și o șansă pentru statele lumii, o alternativă inclusiv pentru statele din Europa, o alternativă față de dictatura vestului. Este un semn clar, BRICS-ul, că multipolaritatea este pe drum, urmează. Sigur că este dificil de spus care va fi parcursul multipolarității pe termen lung, cum vor apare, cum se vor fortifica civilizațiile care este necesar să constituie polii multipolarității, dar pe ansamblu domnul Marcoviț este foarte încrezător că multipolaritatea va veni destul de curând și, de ce nu, poate chiar și Uniunea Europeană va alege la un moment dat să iasă de sub dominația dictatorială a Washingtonului, a Statelor Unite, a NATO și să adere la BRICS, la ordinea multipolară. A very optimistic answer, Mr. Marcoviț. Da, văd că avem și niște comentarii mai puțin pozitive. O să citesc pentru audiența noastră. Domnul Bogdan Andrei Andercau, da, ne spune că BRICS este o păcăleală, cei din BRICS îi atrag pe cei împotriva globalizării, în capcana digitalizării, ei sunt campioni chiar la dictatură, când o să iasă toți din ONU, o să-i credem, probabil până atunci sunt povești, au aceiași stăpâni și scopul este același. Sigur că fiecare are libertatea să creadă ce consideră, tocmai de asta am și citit acest comentariu care contrazice opinia invitaților, cel puțin a domnului Marcoviț. Aceeași întrebare pentru domnul Florin Platon. Ce părere aveți de organizația BRICS? Are potențialul să modifice în mod semnificativ ordinea internațională sau, iată, cum ne spune telespectatorul nostru, BRICS este o păcăleală a globaliștilor? Unmute-ul. BRICS-ul exista și înainte de război. Eu aș începe cu o coincidență care are loc acum, apropo de asociația domnului Marcovici. Bănuiesc că se referă la Alexander Suvorov. Is it Alexander Suvorov? Întreabă-l în engleză. Da. Your institute is Alexander Suvorov, Mr. Markovic. You mean if it is named after him? Yes. Of course it is named after him, after the Russian general who fought in the 18th century against the French Revolution and the Ottoman Empire. Yeah. Coincidența ar fi că este chiar generalul care a anexat Crimea la Rusia, mă rog, o luat deci a fost cucerită de la otomani.
dar este în același timp generalul care prin victoriile împotriva otomanilor a început perioada de modernizare a României. Deci independența României și desprinderea României din vasalitatea otomană începe cu acest Alexandru Suvorov, care are și un titlu... Florin, Da. dă-mi voie, te rog, să aduc o completare ca să nu ne îndepărtăm de subiect. Vreau să reamintesc auditorului că în secolul IX, în Crimea, Rusia a trecut la creștinism prin kneazul Vladimir, care este numit și în prezent luminătorul Rusiei. Deci în istoria veche a Rusiei, Crimea era un teritoriu rusesc, la fel cum Kievul a constituit leagănul civilizației ruse, se numea Rusia Kieveană sau Rutenia Kieveană. Deci istoria este mai complicată. Ca să spunem că Rusia a anexat Crimea, e o exprimare, după părerea mea, un pic simplificatoare. Te rog, continuă. Da, a fost o istorie lungă. Eu spun de tratatul de la Iași, în care, în urma conflictului, Imperiul Otoman a cedat Crimea Imperiului Rus. Dar acest general Suvorov, merită, cred, de menționat, are și titlul de conte de Râmnic, adică Râmnicul Sărat, cred că, dacă nu mă înșel. Are un titlu nobiliar românesc, să spun, și o statuie în localitatea respectivă și un personaj foarte important pentru istoria României. Asta așa ca o paranteză pentru ascultători. Într-adevăr, e o sincronicitate, e o legătură, o conexiune interesantă. Revenind la BRICS, cred că conflictul acesta ar fi ceva ce ar fi fost mai dificil pentru BRICS fără acesta. Eu am avut un interviu cu ambasadorul Rusiei în România, cu excelența sa Valeri Cusmin. Era chiar înainte de începerea conflictului, cu un an înainte, și el spunea atunci că, practic, în urma pandemiei, China își revenise mai repede, toată Asia își revenise mai accelerat de pe urma pandemiei și avea loc o dezvoltare economică accelerată, mult mai accelerată decât ce se întâmpla în Europa. În schimb, le lipseau foarte mult din resurse, pentru că orice dezvoltare economică implică resurse. Resurse pe care Rusia, Federația Rusă, exporta și în spațiul respectiv, dar o parte erau exportate în mod tradițional în Europa. Acest conflict, practic, acum nu mai trebuie să spunem că, europenii, americani, nu se știe exact cine, au aruncat și țeava în aer, conducta care transporta petrolul. Deci, practic, prin acest conflict, toate resursele care înainte erau trimise în Occident, acum se duc spre piața asiatică, se duc în Est, ceea ce intensifică dezvoltarea BRICS. Deci creșterea BRICS putem să o vedem fix economic vorbind, nu doar politic. Economic vorbind, este și o urmare a acestui conflict. Deci acest conflict permite BRICS-ului să crească și să accelereze în dezvoltarea sa economică. Odată cu dezvoltarea economică se mai întâmplă un fenomen. Este vorba de dezvoltarea tehnologică. Pentru că orice tehnologie, ca să poată să fie rentabilă, nu este suficient să fie evoluată. Îi trebuie și o recuperare a investiției tehnologice care se face prin procesul de marketizare. Adică îți trebuie piața. Îți trebuie să recuperezi investiția tehnologică prin dimensiunea sa economică. În momentul în care BRICS-ul vedem acum ca rețea se extinde la nivel global, asta înseamnă și o piață economică foarte puternică. Piață care înseamnă recuperarea investițiilor tehnologice. Deci, practic, în momentul ăsta, să spunem, chiar dacă China sau alte state din BRICS s-ar afla tehnologic vorbind în urma Occidentului, să zicem că e o supoziție, nu spun că este în urmă sau înainte, dar dacă ar fi chiar și în urma Occidentului, ea ar putea să recupereze tehnologic mult mai repede, prin simplu fapt că au această piață prin care își recuperează investițiile pe care le fac în tehnologie. Și asta înseamnă investiții în educație, înseamnă centre universitare, înseamnă cercetare, înseamnă foarte mult.
Ceea ce Occidentul în momentul ăsta, România, un exemplu, noi nu mai investim în cercetare, nu mai investim nici măcar în educație, nu mai investim în nimic. Pentru că tehnologia trebuie să-și recupereze banul din structura sa economică. Deci noi intrăm într-un cerc, Occidentul intră acum într-un cerc vicios prin care tot avansul său tehnologic nu se mai poate recupera economic de pe piață, în condițiile în care BRICS-ul se extinde. Deci strict economic vorbim, fără să mai luăm conotațiile politice, BRICS-ul este o structură care în momentul ăsta creează spirala aceasta prin care el se reproduce nu numai politic, ci și tot acest tandem între economic și tehnologic, ceea ce permite un avans care probabil va crește în continuare și care este susținut de resurse ieftine și cantitatea enormă de resurse care trebuie aceste dezvoltări. Se vede deja că în Occident totul este mai scump și eventual în cantități mai mici. Și asta se vede în prețul final al produsului. Da, mulțumesc. So, gentlemen, I will formulate the same question for Mr. Erden, and then we'll go at the final round of questions about conclusions about international relations now. So, Mr. Erden, please tell us which is your opinion about the influence of BRICS in international relations, if BRICS contributes in a major mode to multipolarity. Thank you. I just wanted to add to what has been said by Mr. Markovic. I agree with him totally. What he said, I couldn't understand what the other speaker was speaking, Mr. Platon, because I don't speak Romanian. May I only say that BRICS really is an important institution that has come around a number of years ago, and it is playing an ever-increasing role in world affairs. It is certainly one of the consequences or aftermaths or results, mainly results of the international situation in the last couple of years, in the last few years. So this is also a sign that the world has changed, that unipolar world has become a matter of the past, and that we are living today in a multipolar world. It's no longer dominated by one country. We see countries like China, for instance. It has become a leading economic and technologically advanced powers. It has become a space power with an increasing military might. As you probably know, that GDP of China today has surpassed $19 trillion, whereas the US GDP is 27. But with the current speed, China will overrun the United States in a matter of few years. Please repeat those numbers, because it is important. And okay. China and US. Yes, China's GDP today is over $19 trillion. 90 or 19? 19, 19. 19, yes. And US And GDP, US? $27 trillion. 27. Yes. Yes. Whereas Russia is $1.5 trillion. 1.5. Yes, much less. Yeah, much less. But Russia
everybody knows that Russia in the 1990s had a very turbulent, difficult decade since the collapse of the Soviet Union. Today, after Mr. Putin came to power, Russia has changed dramatically. It is again asserting itself as a major power on the world stage. In spite of the Western sanctions, Russia is actually steadily gaining its military and economic strength. Even in some military areas, Russia is leading and even left behind the United States. So Russia is also constantly and steadily expanding its cooperative relations with many countries around the world. Look at Africa, Asia, Latin America. China is the same. So these countries, I think Mr. Markovic already talked about this. BRICS countries are even stronger from the economic point of view, at least, than G7. You see, so this is a huge dramatic change that is taking place, which is actually underlies the entire development of the world. The world has become multipolar. It is a fact, and no one can deny it. Yes, and personal, I would add. And there are increasing, growing number of countries which would like to become official members of the BRICS. As far as, if I'm not mistaken, there are almost 20 countries around the world, from Asia, Latin America, Africa, Arab countries, which are vying to become members of BRICS. And it seems to me that soon enough, this issue is already being taken up by the BRICS foreign ministers, which was taking place in South August. Africa. Yes, in August. In South Africa, yes. Yes, I wanted to add an important fact, in my opinion, that there is an important process of de-dollarization. I mean, the BRICS country does not want to make trade in dollars, and the dollar will be overthrown from this position of global currency. Exactly, yes. The process of de-dollarization has started. The BRICS country wants to make a coin, a common coin of gold, sustained by gold. I will translate now, and then we'll go to the final round of conclusion for each of you. Deci, domnul Erden ne-a spus că este foarte de acord cu ce a spus domnul Markovic. Nu a înțeles foarte bine ce a zis domnul Platon, de aceea nu se poate pronunța în privința dumnealui. Ne spunea că organizația BRICS joacă un rol tot mai important pe scena lumii. Este, așa cum a zis și domnul Florin Platon, stimulată de însăși consecințele acestui conflict de pe teritoriul Ucrainei, de situația din ultimii ani. Lumea se schimbă, unipolaritatea este de domeniul trecutului, am intrat deja în multipolaritate, este de părere domnul Erden. Acum nu mai este exercitată dominația din partea unei singure țări și iată că țări precum China și Rusia au ajuns din puteri regionale să fie puteri globale. China
are un produs intern brut, GDP, de 19 trilioane de dolari, foarte apropiat de cel al Statelor Unite, care are 27 de trilioane. Mă rog, cifrele astea sunt interpretabile, sunt mai multe criterii. Este semnificativ că Rusia are doar 1,5 trilioane de dolari PIB-ul, însă, din punct de vedere militar, Rusia este pe anumite domenii chiar superioară Statelor Unite, chiar pe plan militar. Așa. După 1990, Rusia a intrat într-un parcurs ascendent, mai ales după venirea lui Putin, că în deceniul de imediat după 1990 a trecut printr-o perioadă foarte dificilă, era o colonie a vestului, dar după anul 2000, când a venit Putin, Rusia a devenit o putere majoră în pofida sancțiunilor impuse de vest. Rusia își extinde și îmbunătățește foarte mult relațiile cu țări din Africa, Asia, America Latină. Este semnificativ că statele BRICS au acum împreună un PIB mai mare decât cel al statelor G7. Aceasta dovedește că lumea a intrat într-o altă ordine, că multipolaritatea este un fapt și de asemenea este semnificativ că multe alte state, aproximativ 20, doresc să devină membri BRICS, state din Asia, Africa, America Latină. Și în august va avea loc un summit, o întâlnire a premierilor statelor BRICS, ocazie cu care probabil vor adera și alte țări. Intrăm acum în runda finală de întrebări, în care o să urmărim să fim succinți. Întrebări referitoare la o concluzie generală. So, Mr. Markovits, please tell us your conclusion about the trend of the international relations. Where do we stand in this point, and what can we do to participate in a more efficient manner to the transformation of the world in a spiritual, in a sovereign direction of states? At the very moment, we are witnessing the end of the old unipolar world and the emergence of a multipolar world. But we have to remember that, for example, the West and the Americans failed after 1991 to create out of the unipolar moment, which emerged on a world stage after the collapse of communism. They failed to create an order, a real order, and not just the chaos which followed after the fall of the Soviet Union. So they were actually not able to lead the world and to create an order which was not only acceptable for the Americans, but also for the other civilizations around the world. Now we witness the fact that we have this unipolar moment, and we have institutions like the BRICS states, for example, the Shanghai Cooperation, which are now trying to create a multipolar order out of that moment. But how this multipolar order will look like and if it will succeed, I mean, I think the outlook is very positive, but if it will it succeed in the end, this is still open up for debate. So how can we participate in the creation of this world? I guess it's most important that multipolarism as such has as a precondition the diversity of civilizations and the multiplicity of ways of life. So there is not just one American way of life, one Western democracy to fit all different civilizations around the world, but there is a multiplicity of ways of life. And of course, it is not easy to bring all these different civilizations on the table and create an order which is actually acceptable
for all civilizations around the world. So I think the most effective way we can participate in this emerging multipolar order and help creating it is create an understanding for other civilizations. I think on a worldwide stage, the West has to do the most homework in this regard, because there's still this idea of Western exceptionalism and of Western universalism, which is actually not regarding other civilizations around the world as equals, but as somehow as savages or barbarians. And the Western aggression in Ukraine is just another example of that. But I think we can change, and if we do our share in creating mutual understanding, in trying to understand different cultures and civilizations, then I think it's possible to create such an order. Of course, this also presupposes, in regard of Europe, that Europeans finally start to develop their own interests and formulate them, especially free from US American influence and free from global liberalism. So there is a lot to do for Europeans. And my opinion is that honestly, if the other civilizations around the world, like Russia and China, for example, and Iran, India, and many others, are able to make an example and become a role model for this multipolar cooperation, I think the BRICS states, for example, play a very important role in this process. Then this will also make a big impression on European thinkers, on average European people, so that they will also multipolarity and look for finding a place for Europe in this multipolar world. Because of course, at the moment, Western media and especially education institutions are dominated still by these ideas of unipolarity, of open society, and of globalism. And of course, with this mindset, you are not ready to adopt multipolarity. So, for example, a lot of Western institutions are now trying to spread this image of multipolarity being an evil plot to install communism all around the world, and that the Chinese Communist Party tries to use BRICS as an instrument to enslave us all. But of course, this is just a legenda negra, a propaganda myth, a black legend. So I guess for Europeans, it's most important to see that this Western exceptionalism is just a propaganda myth, and try to create a better understanding of other civilizations like Russian civilization and especially Chinese civilization, which are now viewed as the main enemies by Western globalist elites. And if we are able to do this, and especially get rid of this globalist elites, I think in the long run also Europe can take a place, and even not a bad place, but an important place in this concert of multiple civilizations and of multiple nations around the world who are participating in multipolarity and building together a multipolar order of peace. Perfect. Thank you. I'll translate in a second. Yes. Deci, domnul Markovic ne spune că, așa ca și o concluzie pentru discuția din seara aceasta și ca o evaluare a parcursului sistemului internațional, că în momentul de față nu putem neapărat să spunem că unipolaritatea s-a încheiat și a început multipolaritatea, ci mai degrabă unipolaritatea este într-un proces de descreștere, iar multipolaritatea într-un proces de creștere. Deci e o etapă tranzitorie. După anul 1991,
ne reamintește și domnul Markovic, a început ordinea unipolară prin disoluția Uniunii Sovietice. SUA a rămas singura superputere în acel moment. Au creat o ordine internațională, al cărei ax erau Statele Unite, dar iată că nu a fost o ordine acceptabilă pentru toată lumea, motiv pentru care gradat a început să fie respinsă. Existența unor organizații precum BRICS sau Organizația de Cooperare din Shanghai dovedesc că multipolaritatea este o soluție mai bună pentru ordinea internațională. Despre cum va evolua multipolaritatea este o discuție care rămâne deschisă, e un subiect prea complex, însă referitor la o întrebare pe care eu am formulat-o, cum putem noi participa, populația lumii, pentru instituirea unei ordini mai echitabile, internaționale, domnul Markovic ne spune că este necesară o diversitate a civilizațiilor. Multipolaritatea înseamnă o revigorare a civilizațiilor. Nu e vorba numai de state, de puterea statelor, ci de puterea civilizațiilor. Cu alte cuvinte, este nevoie să vedem că există și alte moduri de viață, nu doar modul american, ci există civilizația rusă, civilizația chineză, iraniană și multe, multe altele. America Latină. Deci, multipolaritatea implică o recunoaștere, o acceptare a faptului că există și alte moduri de a trăi. Nu trebuie să impună o civilizație, modul ei și acela să fie unicul pe planetă. Deci, pentru a ajuta la acest proces, este necesar să înțelegem și alte civilizații, să descoperim valorile lor, să le facem cunoscute. Este necesar să ne facem temele, ne zice domnul Markovic. În momentul de față, sistemul educațional occidental este tributar universalismului american, excepționalismului american, care spune că doar valorile acestea sunt bune, ele se vor generaliza, iar agresiunea vestului împotriva Rusiei în Ucraina este un exemplu de retorică excepționalistă, adică numai SUA are dreptate. Este exclus ca Rusia să aibă în vreun fel dreptate. În ceea ce privește Europa, domnul Markovic ne spune că este necesar să dezvoltăm propriul interes al statelor europene, acestea să se elibereze de către influența dominatoare, tiranică, americană sau, mai bine spus, globalistă. Este necesar să dezvoltăm moduri de cooperare între civilizația europeană și celelalte civilizații, India, China, Rusia, Iran și altele. Pentru Uniunea Europeană este necesar să înțeleagă că își poate găsi un loc în ordinea multipolară, nu neapărat primul loc, dar un loc egal cu al altor civilizații. Europa este un leagăn important de civilizație în lume și își poate păstra acest loc în ordinea multipolară cu condiția să iasă de sub influența tiranică a globaliștilor. În momentul de față, instituțiile din Europa nu sunt pregătite să accepte astfel de idei care se referă la tranziția spre multipolaritate. Se face o imensă propagandă, manipulare și tocmai de aceea populația însă și a Europei trebuie să se emancipeze, să învețe să accepte și alte civilizații, să învețe să scape de dominația globalistă. Deci, în final, să învățăm să participăm la acest concert de civilizații și să construim împreună. Thank you, Mr. Markovic. It was very interesting and very important everything you said. Domnul Florin Platon, vă rog o concluzie de același tip, adică spre ce ne îndreptăm și cu ce putem contribui.
Da, eu sunt un pic mai pragmatic, aș încerca. Cred că universalismul, adică civilizația asta unipolară despre care vorbim, are o rădăcină mult mai veche decât Statele Unite, cum vedem astăzi. Pentru că universalismul ăsta este, în fundamental, este de esență europeană. Și înaintea Americii a fost Marea Britanie și Germania și toate țările, deci toată perioada colonială și Spania și inclusiv Rusia. Adică Rusia face parte din această paradigmă unipolară. Faptul că ea a existat la un moment dat într-o formă bipolară în timpul perioadei războiului rece este practic o variantă a versiunii unipolare. Dar acest multipolarism care se naște nu în contradicție cu Statele Unite, ci în contradicție cu chiar civilizația europeană și universalismul ei de până acum, care este fundamental în toată cultura sa. Deci trebuie să ne așteptăm la o desprindere față de întreaga cultură europeană. Deci, cum spunea și domnul Markovici, este hai să nu spunem un conflict al civilizațiilor, dar o reevaluare a civilizațiilor. Și apropo de conflict al civilizațiilor, dacă ne amintim de Samuel Huntington, în Ucraina, fix cam pe acolo trece granița, cum și-o imaginase și el, conflictul între ortodoxism și Europa catolică. Deci se trece dinspre un universalism european, nu neapărat american, către un multipolarism global, dar aș spune că totuși, dacă am fi pragmatici, am vedea că nu va fi totuși o egalitate a subiecților. Pentru că China nu este egală cu, nu știu să zic, cu Arabia Saudită, poftim, sau cu Africa de Sud, nu știu. Deci, acest multipolarism totuși va reproduce anumite relații de dominație. Atâta doar că este o necesitate acestei lumi multipolare, pentru că problemele care ne așteaptă în viitor, cel puțin problema climatică, nu poate fi rezolvată pe sectoare, cum s-a încercat până acum în Europa. Dacă aplicăm politici verzi în Europa, pentru că acolo se terminau politicile noastre, da? Se aplicau fix pe granițele Uniunii Europene. Poluarea nu are granițe. Deci toată problema cu încălzirea globală, toate problemele cu deșeuri. Europa, de exemplu, exporta deșeuri în China. Deci noi reușeam să ne facem politica verde exportând gunoiul în altă parte. Toate aceste provocări care ne așteaptă au nevoie de o abordare globală. Și această abordare globală este acest multipolarism în care nu vor fi statele egale, dar va trebui să existe un echilibru tocmai ca să supraviețuim împreună, pentru că nu putem supraviețui decât împreună. Mulțumesc. O scurtă precizare de ordin teoretic. Vreau să menționez din ceea ce reprezintă studiul academic al multipolarității că multipolaritatea nu înseamnă egalitatea între state, între toate statele, ci înseamnă ca sistemul internațional să aibă 3 sau mai multe puteri, superputeri, să aibă de asemenea puteri majore, puteri medii și puteri minore. Deci nu toate statele sunt egale între ele, dar trebuie să fie neapărat 3 sau mai multe superputeri. Bipolaritatea înseamnă să fie 2 superputeri, unipolaritatea înseamnă să fie o singură superputere, nici o putere majoră și mai multe puteri medii și minore. Dar, mă rog, cred că nu trebuie să insistăm acum pe aceste noțiuni. Am vrut doar să aduc așa, din punct de vedere teoretic, o clarificare. Mr. Erdem, please, a conclusion for this meeting, and this conclusion I would suggest to respond to this question towards what situation of international order we go, and how we can help to push the things in a right direction. Thank you. Well, the multipolar world
I believe it's a unstoppable process. We are going towards multipolarity, and this movement no one will not be able to stop it, because the objective situation around the world, the appearance of many countries that are playing an increasingly important role in world affairs are appearing. So this is why I say this is an unstoppable process. This is number one. Number two, since the attention of the entire world is focused on the war in Ukraine, I think it's very important now that the parties concerned sit at the table and negotiate the end of the war in this country. Because in the end, the stopping of a conflict in this country will create a good political environment for the betterment of the entire situation, not only in Europe, but it will also impact positively on the situation around the world. That is why I'm trying to focus the attention of people that on the problem of Ukraine, because it will, in the end, help repair the relations between Russia and the West. If this process starts, then of course it will have a very good impact on the entire international situation. I also would like to say that such online conferences like the one we participated in a couple of months ago, it will create also a good opportunity for many people around the world to see the different views of representatives of different countries on varieties, on different problems that the countries around the world are facing, challenges that many countries around the world are facing. Because as you know, in many countries, even in my country and in the West, when you see the information going from them, it's highly one-sided information. So I think we have to be much more proactive in trying to bring to the attention of the people around the world the different views of peoples on important acute problems of international relations, including Ukraine. I think, for instance, if Ukraine becomes a neutral country, if Ukraine will not become a member of NATO, the situation on the European continent will certainly change for the better. It will create good conditions for the resolvement of many, many other political, economic problems that the European countries are facing today.
this is what I wanted to say. But since we are nearing the end of our discussions, I wanted to thank you, Mr. Moderator, Mr. Atudorai, Tudore, yes, thank you. for making a lot of efforts in translating our I statements. do my best. Thank you very much to you for being a wonderful moderator. Thank you very much, Mr. Erden. Thank you. It's an honor for me to be with you. I respect you very much, and I was very pleased of your presentation at the conference. That is why I invited you, because it goes to my heart what I heard from you. Thank you. Then and now also. Now I will translate what you said. Deci, domnul Erden ne spune că, referitor la întrebarea mea de a ne preciza către ce se îndreaptă sistemul internațional și cum putem contribui fiecare dintre noi la ajungerea la un deziderat cât mai favorabil, dumnealui ne spune că lumea multipolară este într-un proces de neoprit datorită unor cauze situaționale, a unor pârghii obiective care se desfășoară în prezent în lume. Deci acesta a fost primul punct pe care a dorit să-l precizeze. Al doilea punct, din moment ce în prezent atenția lumii este îndreptată spre conflictul din Ucraina, este important ca statele implicate să ajungă la masa negocierilor, pentru că o oprire a conflictului va crea un mediu politic favorabil pentru întreaga lume, nu doar pentru Europa. De aceea, domnul Erden a urmărit să orienteze atenția noastră și a oamenilor care vor urmări această emisiune pe situația din Ucraina, deoarece repararea relațiilor dintre Rusia și Vest va avea un impact uriaș. Un al treilea aspect pe care domnul Erden a dorit să-l menționeze este că acea conferință internațională care a avut loc în aprilie despre multipolaritate și alte conferințe de acest gen au de asemenea un rol important, pentru că generează oportunitatea ca oamenii să înțeleagă, să vadă mai multe puncte de vedere despre problemele majore cu care lumea se confruntă. Dacă noi suntem prizonieri unei singure concepții, a unei singure narațiuni promovată doar în țara noastră, suntem prinși ca într-o colivie. Domnul Erden ne spune că în foarte multe țări, inclusiv în Mongolia, este exercitată o campanie de manipulare și tocmai de aceea trebuie să vedem și alte opinii, să avem ochii deschiși, să fim mai proactivi, să răspândim adevărul astfel încât lumea să fie cât mai bine informată, educată. Referitor la situația din Ucraina, dar și referitor la alte problematici fundamentale. În ceea ce privește Ucraina, domnul Erden subliniază că dacă această țară, Ucraina, nu va ajunge membru NATO, aceasta va crea o premiză foarte bună pentru realizarea și rezolvarea a multor alte probleme economice și politice dintre țările lumii, inclusiv pentru Europa, pentru că Europa, așa cum a spus și domnul Markovits, este o victimă colaterală pe care globaliștii au preferat să o sacrifice în acest conflict cu Rusia desfășurat pe teritoriul Ucrainei. Așadar, timpul a zburat foarte repede, au trecut deja 2 ore 45. O să încheiem această emisiune. Thank you very much for your presence in this debate.
Everything you said, it was and it is very important for Romanian public. I hope it was not too long broadcast for you, Mr. Markovic, Mr. Erden, domnul Platon. I thank you very much again. Mulțumesc și audienței, am mulțumit invitațiilor și sperăm că aceste informații pe care le-ați aflat, dragi telespectatori, v-au fost utile. Bun, așadar o să ne vedem la o viitoare emisiune săptămâna care urmează. Până atunci, vă dorim toate cele bune și să ne revedem cu bine. So, we end here this show and thank you again for your participation. So long. Goodbye. Goodbye. Good night.